întrebare. Unde credeți că mă aflu azi? S-a deschis Parcul Brătianu din Oradea. E fantastic. Să nu faceți să nu veniți. Prima dată o să fac un traseu cu bicicleta. Îmi dă inima în loc la ce e aici. Nu mai fac nicio schimbă. Apă schimbă. No. Eu nu știu soții. Dar vreau să facă schimbă. O să dai. Dacă vreți să participați la Survival, haideți în Brătianu. Cel mai greu din lume, cred că nu e ușor deloc. Asta e ușoară. Pot să o fac? E puțin grea. De fapt pot să o fac și așa. Ce m-am pregătit eu o fac corect. Și acum sărim și gata, continuăm. Filmează-mă! Măi, e chiar greu traseul ăsta. Acum plecăm prin brânză urcată de ciorici. Aici! Nu că pe acolo am fost la 5. A fost cealaltă. Nu mai la 5 brânză, mică. Mama, ne poate să zic. Vede aici, cred că cad. Nu mă mai pot ține în echilibru. Ușor. Hai grijă dacă nu e. Spatele coboară. N-am curaj. Este și tiroliană, dar nu vă recomand că în capăt dacă vii mai rapid te lovești. Da. Cu cască cu tata ai băut. Deci trebuie să urce până sus pe frângâi ca să poată coborî pe topoganul ăsta. Wow! Bravo! Ridică-te în picioare. Wow! Hai, tot încet pe scara aia. Ai două. Bravo, băi! Eu n-aș recomanda topoganul ăsta la ce. Dar mai dăm noi!
tata din parc. Mă întorc acasă cu bicicleta. Am și venit cu ea 6 km. Dintre mine, tati și mami, eu am ajuns primul. Deci eu loc 1. Azi am parcurs cu bicicleta 12 km, lejer, într-o oră. Vă pup, ne vedem data viitoare!